Bine, m-am găsit la un episod pe canal. Azi timp cu... Azi aici cu Darius. Asta mă pic. Dacă vă place, nu uitați, dați un like aici cu... Hai de-abia vedem. Fernando, ce ai mă băiatul? Fernando, ce ai mă? Am răutăcărți! Se numește cartofobie. Când văd cărți îmi vine să vomit și să le înșin. Fernando, te rog foarte frumos, ascultă-mă bine. Eu te-am adus aici cu un scop. Eu nu cred că tu mai poți să evoluezi în carieră fără să progresezi. Deci eu nu protestez niciodată să moară Cibilan decât împotriva la dușmanii care nu recunoaște că am valoare adevărată de YouTube, să știi. Ascultă-mă bine, tu că nu înțelegi absolut nimic. Eu spun că publicul vrea să vadă mai mult. Eu spun că trebuie să te schimbi. Te mă schimb? Da. Ce faci, mă, băiatule? Mă schimb! Nu ăsta, facem ăla cu drogheria. Drogherie. Ăsta e bombă. Loto Chips. Creștem generații. De la Best Foods. Ce? Fiecare zi treaba începe de cum am ieșit din casă. Asta este cea mai bună afacere. Asta n-are cum să nu meargă. Gândește-te, toată lumea se îmbolnăvește. Toată lumea. Asta reușim, la sigur. Cea mai șmecheră meserie din lume este să fii drogher și cea mai șmecheră afacere este drogherie. Să știe pe sistem. Am avut privat oamenii, mă, ce? Acest frumos marfa păteșchea. Ce fac, Fernando? Droguri? Păi nu e drogherie. Dacă e drogherie, nu vindem droguri pe sistem. Fernando, ești nebun? Cum să vinzi droguri? Cum să vinzi droguri? Ești nebun la cap? Aici vindem, uite, medicamente, șampoane, creme, la drogherie. Șampoane și medicamente? Da. Pe alea nu se vinde la farmacie. Fernando, ești nebun? Farmacie, drogherie, e același lucru. Nu, că rămâna și bine ați venit pe la noi, ai grijă ce faci. A doua zi și a spus frumos. Ce? Doamne, de ce? Doamne, de ce rău ți-am... Că e prima zi. Ce emoția pe el îl face? Spuneți-mi, pentru... Mai absolut, decât după fiecare. Astăzi, ziua... Apă de gură aveți? Apă de gură? Da, apă de gură. Nu avem apă de gură. Altceva mai doriți? Da, aș dori niște praf descărpinat pentru nas. Mă mănâncă foarte tare nasul și... Și pentru... Da, pentru... Am înțeles că vă caut în depozit și vă aduc imediat. Vă mulțumesc. Praf pentru nas dorești? Da, praf pentru nas, că mă mănâncă. Dumnezeu mi te-a scos în cale. Fratele tău îți dă cel mai șmecher praf de nas. Fii atent, nu stă în marfa asta, adevărăciune maximă. Hai, mersi. E bună? E cea mai bună. 2 milioane. Îmi pare rău, dar în depozit, nu? Bă, cai. Ce ai făcut, Fernando? Am vândut droguri. Fernando, cum să vinzi droguri, Fernando? Ce ți-am spus eu, Fernando, să nu vinzi niciun drog? Ce ți-am spus să nu vinzi niciun drog? Nu se poate așa ceva, nu facem așa ceva! O să ți le strâng, să ți le bag pe toate. Dă și mie 2 bile. 2 bile de rulment? Fratele meu de heroină! N-avem! Nu avem! De cum aveți mie aici, drogherie? Ai văzut? 1 milion! Te ajută fratele tău! Să aveți o zi bună! Și tu la fel! Cine este nebunul? Ia-ți bani înapoi, ăștia-s bani murdari! Fernando, uite-te bine în ochii mei. Mi-am pierdut soția din cauza ta, mi-am pierdut copiii din cauza ta, nu vreau să-mi pierd mințile și nici viața. Nu vinde pentru că o să ne certăm. Ați luat...
Foarte tare, bă. Fernando, ce? Moare! Oh! Ibilan! Fernando! Sunt Crocodile Hunter! Sunt un crocodil! Fernando! Doamne, iartă-mă! Fernando! Băi, băiatule, ce ai mâncat? Fernando! Stai cu mine! De așa! Nu! Fernando! Ești mama mea! Mamă! Te iubesc! Fernando! Ești gagică bună pe sistem? Doamne, iartă-mă, Fernando! Ce ai luat, mă, băiatule, mă? Fernando! Nu! Ești un crocodil! De așa? Ce ați dori? Niște șampon! Niște șampon! Bă, dar ce băi, inventar? Nu! Sergem Vârtosu. Să treci. Băi, am auzit că comercializați substanțe interzise, e adevărat? E adevărat! Vreau și eu 2 țigări cu marihuana. Cam atât cu acest episod, că ăsta ne vedem data viitoare. Salut!